Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube, Magda Journaling. Astăzi vreau să fac acest jurnal pentru 2026 și vreau să-l decorez și eventual să fac și un planning, ceva, o să văd. Anul trecut am avut acest jurnal și sincer mi-a plăcut mult, dar nu am mai avut pur și simplu timp să scriu în el, pentru că scriam așa, adică cu foarte mare lux de amănunte, pentru că vroiam să-mi fac și un fel de analiză la ce se întâmplă în viața mea. Și din păcate nu am mai avut timp să lucrez în el, așa că poate o să scriu ceva ca un rezumat al anului 2025 aici și vreau să văd dacă nu cumva aș putea să rup aceste pagini, restul care au mai rămas. Cred că aș reuși să le rup și să le folosesc într-un alt jurnal. De exemplu, să-mi fac eu alt jurnal sau da, să fac alt jurnal cu ele. Dar o să văd dacă reușesc să le desfac. Sincer, nu aș vrea să-mi fac un planner foarte eu știu, foarte amănunțit în acest jurnal. Vreau să scriu mai multe chestii, vreau să fac și mini colaje sau da, ceva de genul cu imagini pe care le am, pentru că eu pentru planner am această agendă pe care am luat-o de la Pepco cu 11 lei și sincer îmi place tare mult, așa că asta o să rămână agenda mea de planning, de tot ceea ce trebuie să fac, to-do liste și așa. Dar aici aș vrea să îmi documentez cât de cât ce se întâmplă în viața mea, chestii pe care le fac, de exemplu dacă o să călătoresc sau diverse lucruri mai interesante. Așa că o să întorc camera și o să facem împreună. După cum vedeți, am toate aceste danteluțe și danteluța aceasta pe care am primit-o de la Andreea. Am și asta pe care am luat-o de la SH. Am și imagini pe care le-am găsit într-o carte mai veche și pe care le decupasem eu când eram foarte mică, nu mică, foarte mică. Astea sunt de Paște, dar am și așa. Nu știu cum o să le folosesc. Astea toate sunt mai mult de Paște. Astea sunt cu Walt Disney. Și aici am decupat o astfel de revistă de la DM. Și o am și pe a doua, pentru că vreau să văd dacă găsesc eventual, vreau să folosesc mai multe imagini și o mai am și pe aceasta. Și tot așa o să poate să decupez ceva, eu știu, cuvinte. Aici erau frumoase decorațiunile astea pentru iarnă. Da. Cred că asta o să le decupez și mai am toate chestiile astea pe care mi le-a trimis Andreea. Am și astea de iarnă și cred că o să folosesc câteva și de aici. Am și toate acestea, dar nu știu dacă le voi folosi. O să mai vedem. Am și chestiile astea pe care le-am cumpărat de la Jumbo. Și cuvinte pe care tot așa mi le-a trimis Andreea și cifre și astea vreau să le folosesc. Însă, ce vreau să fac aici pe deasupra? Pentru că, sincer, vreau să acopăr doar numele firmei de unde vine agenda și stickerul ăsta pe spate. Și nu știu dacă aș vrea să pun
Am tot încercat cu acest dantelă. Cred că s-ar vedea bine. Cred că îmi place cum arată. Însă aici pe spate, adică pe cotor, nu știu dacă mi ajunge toată aia și aici se vede încă QR codul ăsta, dar nu știu ce aș putea să pun aici. Mi-am adus, scuze, mi-am adus chestia asta pe care am făcut-o cu șervețelele acelea de la pungulițele de ceai, dar este mult prea proeminentă și dacă aș pune pe spate atunci când o să o bag în bibliotecă va fi prea... se vor duce chestiile astea, că am mai avut lucruri proeminente și pe agente și mi s-au dus. Așa că aș vrea să folosesc chestii mai... și asta e tot vintage. Aventurile lui Papi. Astea sunt chiar foarte vintage pentru că pe vremuri se purtau astfel de banderole la școală. Da. Mă gândesc să pun stickere mai mult. Dar parcă îmi place chestia asta cum arată. Așa că aici și poate aș pune și sus. Da. O să pun că mai am pe asta. Și vreau să văd. Și asta e groasă și practic nu prea se vede QR codul ăsta. Cred că până la urmă o să o pun pe aceasta și pe asta o să o pun aici deasupra. Pentru că asta mi se pare foarte așa feminină, girly. Îmi place. Îmi place. Și pe deasupra o să caut. Aici pe spate nu mai vreau să pun absolut nimic. Dar aici pe față, cel puțin aici. Și pe spate aici. Ups. Aici pe cotor. Încă mai rămâne și se vede, dar aș scrie 2026 și același lucru l-aș scrie și aici în față și am cifrele astea de la Andreea și cred că o să le folosesc pe astea. Pentru că nu aș pune foarte multe. Cred că să o pun pe asta. Vreau să o pun, să o folosesc asta, că îmi place mult cum arată. Dar parcă nu prea merge cu asta. Însă cu asta cred că ar merge, că stă albe amândouă. Da, așa o să fac. Și mai am și toate stickerele astea. Și mă gândeam să folosesc și cifrele astea, dar ultima oară când le-am pus în bibliotecă mi s-au dus. Mi s-au dezlipit de acolo, așa că de-aia mă gândeam să folosesc stickere care nu sunt așa proeminente. Și mai am îngerașul ăsta și ăsta mă gândeam să-l folosesc. Am și asta. Astea două de la Andreea și chiar îmi plac. Am și cuvintele acestea de la Mandarin. Mi-am cumpărat și astea care sunt tot de la Andreea. Și chestiile astea le am de la magazinul chinezesc. Așa că am ceva lucruri. Astea le am tot de la Andreea. Dar
o să le pun deoparte pentru că am deja și astea sunt niște taguri pentru trimis pachete, tot de la Mandarin, dar nu cred că le folosesc chiar astea. Nu știu dacă o să pun, că și astea sunt destul de 3D. Da, astea o să văd de Crăciun. Astea le-am luat mai mult pentru jurnalul acela, să-l termin, cel cu calendarul de advent. Dar deocamdată nu am apucat. Așa că o să folosesc lipiciul tot de la Andreea. Mulțumesc, Andreea, ești salvatorul meu. Și o să lipesc chestiile astea. Și danteluța asta aici deasupra. Și după aia pentru celelalte hârtiuțe, sau s-ar putea, cred că pe copertă o să lipesc tot cu lipiciul ăsta. Și înăuntru o să lipesc cu astea de la Bic. N-am folosit niciodată din astea. Asta e pentru lemn și hârtie. Deci cred că merge. Iar ăsta este din acela uscat. Așa că mă apuc să lipesc astea. Vreau să știu dacă voi aveți astfel de planere sau jurnale. Pentru că, sincer, eu până în 2020 nu am folosit deloc așa ceva, însă de atunci sunt un mare fan. Și am făcut și un jurnal din acela de artă. Din păcate nu am mai lucrat nimic. În 2025 a fost un an foarte greu pentru mine. Așa că, din păcate, absolut nimic nu am mai făcut în nimic. Da, l-am închis. Nu știam de ce nu merge. Din păcate nu am mai făcut absolut nimic. Nici pictură nu am mai făcut mare lucru. Nimic. Dar anul ăsta sper să fie mai ușor. Deși nu știu ce să zic, însă speranța moare ultima. Ok. Ce l-aș pune mai jos? Problema e că cred că trebuia să fac chestia asta ultima oară, pentru că acum va trebui să-l las să se usuce. Dar asta este. Să vedem. Lipiciul ăsta, după ce rămâne așa pe mână, se duce pur și simplu dacă îl dai așa cu degetul. Deci nu e ca lipiciul celălalt, așa că se pare foarte interesant lipiciul ăsta. Dacă sunteți în afara țării și îl găsiți, este super tare. Ăsta l-a luat, cred că de la Axion, nu știu, Andreea să ne spună în comentarii de unde l-a găsit. O să mai pun un... ia priviți că s-a lipit rău de tot. Să pun încă un pix ca să stea deasupra. Și am dantela asta pe care am găsit-o la bunica. Și pentru că tot se vede chestia asta, ca să și vedeți, să fie un cadru, pentru că tot se vede QR codul ăsta aici, mă gândesc să
fac așa, dar sunt prea multe tipuri de dantelă. Am și chestia asta. Sincer. Cred că sunt două lipite. Opa. Always find a reason to smile. Îmi place. Dar ăsta aș vrea să-l pun în față. Să vedem ce avem aici. Așa am pus, mă gândeam să fac un fel ca un val, dar până la urmă am pus floricele și chestiile astea pe toată suprafața. Trebuie să mai usuce florile astea aici, dar în rest, sincer, îmi place cum a ieșit. O să las puțin să se usuce și apoi o să întorc și pe față. Am găsit chestiile astea cu Plan With Me și jurnalul în toate imaginile astea de la Andreea și să le folosesc, dar nu știu dacă le voi folosi pe exterior sau o să le pun în interior. Și am mai găsit chestiile astea. May your days be merry and bright. Astea sunt de la Crăciun, dar cred că îmi plac și în restul anului. A beautiful thing is never perfect. Asta cred că este un fel de bilet vintage. And checking și believe. Și ce îmi place tare mult, o și mai am aici. I don't do mornings, corect. Și avionul acesta. Ce îmi place cel mai mult la toate imaginile astea, că sunt foarte multe chestii de journaling, cum este acest telefon și acuarelă. Mi-a trimis foarte multe chestii pentru pictat, mai ales că eu și pictez. Așa că dacă vreți să vedeți ce fac, aveți în descriere canalul meu de la Magda Art Space și acolo fac pictură și doar artă. Și mai am ceva ce am făcut. Am pictat acest porumbel
care se deschide așa. Și aș vrea să-l pe spate, este alb și l-am lăsat pentru a pune rezoluții și mă gândeam eu eventual să scriu ce obiective am pe 2026. Așa că și acesta va trebui să îl pun în interior. Eu zic că s-a uscat cât de cât. Oricum o să stea așa. Aici, pe cotor, vreau să pun 2026. Sincer, nu știu dacă va sta lipit doar cu stickerul sau trebuie să-l lipesc, că chestia asta este este din piele. Da, să iau întâi să pornesc de jos în sus și anume acest 6. Să vedem dacă acoperă. Bineînțeles că l-am pus prost. Ok. Nu știu de ce mă chinui, pentru că am o pensetă care de obicei mă ajută. Vreau să fie pe față aici. Deja are Dream Bigger, Do It și Live Your Truth. Așa că nu aș mai pune, și aici are Dream Bigger, nu aș mai pune nicio altă, un alt scris, dar cred că aș pune imagini. Să vedem. Sau să-l pun aici. Sau ăsta aici. Că mai degrabă ăsta aici. Și aș pune și cafeaua asta ca pentru o relaxare. Și să mai găsesc ceva. Eventual. Am și ceasul ăsta. Pentru că am scris aici cuvântul art și în partea asta am pus focus. Adică să mă focusez pe ceea ce vreau să fac și să îmi folosesc timpul așa cum trebuie. Dar vreau să văd dacă mai există și alte imagini care poate să mi inspire altceva. Căsuța asta parcă văzusem o căsuță. Căsuța mai mică vroiam. Parcă văzusem undeva. E prea mare.
Am găsit acești doi fluturași care sunt albaștri și nu se vede pe camera de la lumina becului, dar această agendă este roz și aici este puțin spre bleu. Așa că aceștia doi fiind așa un albastru deschis, o să-i pun unul pe chestia asta care se deschide. Și acesta micuț o să îl pun aici. Și o să vin așa. Sper să și reușesc să-l prind, că este minuscul. Să sperăm că astea nu se vor desprinde când voi umbla cu ele, dar eu zic că nu. Acum, în interior, jurnalul arată așa. Și aici, la început, aș vrea să fac ca un buzunar în care să pun diverse, eu știu, sticăre sau... Dar mă gândeam că poate am vreun plic, însă nu am venit pregătită pentru plic și poate o să fac eu. Am găsit acest plic care săracul arată vai de el, dar nu contează pentru că o să fac la final, la spatele jurnalului, să fac așa sau invers. Nu, cred că o să fac așa pentru că mă incomodează chestia asta și o să-l lipesc pe spate, iar în fața aici și pe părțile astea aș vrea să tot așa să lipesc ceva, dar o să văd ce. Mi-am găsit printre hârtiile pe care le-am decupat din reviste, stați că nici nu mai știu pe unde să le pun, și mi-am găsit câteva chestii. O să le pun acestea aici, pentru că vreau să fac un fel de colaj pe acest plic. Foarte multe. Ok. Și să văd exact unde lipesc. O să încerc ăsta sau, pentru că e hârtie pe hârtie practic, deci nu va trebui să fie foarte puternic adezivul. Acolo era material pe piele sau pielea asta, într-adevăr, este mai complicat să țin acest lipit și mai ales ăsta baton, dar vedem și cum va fi acum în premieră, că până acum n-am mai folosit așa ceva. Nu mai știu exact unde este, că aveam un... Am găsit. Hop. Ok. Să întindem foarte bine. Și acum
la colțuri. Că aici nu am dat foarte atent. Acolo e. Perfect. Iar acum o să încerc să văd ce pun din toate aceste hârtii, pentru că nu pot fi foarte înalte. De exemplu, asta nu. Așa arată ce am făcut. Am pus un washi tape aici ca să delimitez, să știu pe unde să bag lucrurile. Aici pe deasupra nu am mai făcut absolut nimic. L-am lăsat așa că oricum plicul va sta închis. Aici nu prea îmi place, dar nu știu exact ce să pun. O lăbuță din asta de animăluț. Și așa o să las. Am pus și washi tape pe margine, pentru că nu erau toate tăiate foarte drept aici. Iar aici mi-a plăcut cum ar arăta cu washi tape. De obicei chestiile astea îmi sunt de folos când îmi iau lucruri la mine. Eu știu, stickere sau ceva și nu vreau să îmi iau toate bagajele cu mine. Acum, ce vreau să fac aici în față? Aici în față am chestia asta cu Plan with me sau ceva de genul. Și chestiile astea vroiam să fac tot așa ca un fel de colaj. Astea nu știu dacă le-aș pune.
Și am mai găsit un jurnal care arată așa. Agrafa asta. Și aș pune aici sau... Și aici aș face Plan with me. Îmi place căsuța asta. Dar ce aș mai putea să pun pe lângă? Luasem ceva chestia asta cu... Să decupez și o să pun Viitorul începe azi. Că o să-l pun aici. Dar o să-l tai drept. Asta l-am luat dintr-o revistă de la Kaufland. Așa că vă încurajez dacă vreți să, eu știu, să nu cumpărați chestii, stickere sau diverse printuri din astea pe care trebuie să dați banii. Vă încurajez să le luați din revistele acestea. Ați văzut, eu iau din Kaufland, din revistele de la DM. Cred că o să-l las așa, pentru că oricum aici o să acopăr. Deocamdată cred că o să lipesc asta. Și nu știu sincer ce aș vrea să fac aici. Mă gândeam la un moment dat să fac ca un colaj cu ce vreau să fac anul ăsta. Dar apoi mă gândesc, cred că așa o să și fac. Până la urmă mă gândeam să fac, să pun pe porumbelul acela unde, de exemplu, dacă ziceam vreau să călătoresc și să pun o chestie cu călătoriile, dar cred că până la urmă mai bine o să fac un colaj aici. Ok, și atunci o să dau astea la o parte deocamdată și o să caut imagini. Îmi place mult imaginea asta, dar îmi place și asta. Și asta îmi și spune că îmi place să descoper puterea fascinantă a culorilor, însă mi acoperă diary asta. Trebuie aici. Așa că nu. Dar vroiam o fată. Mai am asta. Da. Asta o să o decupez. Și asta o să-l tai. Asta e luat dintr-o revistă de Avon. Deci am foarte multe chestii care sunt luate doar din reviste. Din reviste care nu mă costă niciun leu. Sincer, chestia asta cu colajul am descoperit-o la Școala Populară de Artă când am făcut cursurile și mi se pare cel mai relaxant lucru din lume. Deci de când am descoperit acest colaj, îmi place să fac foarte multe colaje. Ok, asta o să o punem aici, dar pentru că nu vreau să se vadă chestia aia cu alb, mă gândesc dacă nu aș vrea să lipesc o astfel de danteluță și doar în zona aia. Pentru că aici, înainte să lipesc, trebuie să fac foarte bine. Cum am văzut că n-am fost în cadru, scuze. Vreau să pun danteluța asta și pentru că înainte să lipesc chestia asta,
vreau să văd dacă nu găsești ceva pe care să-l pun în spate acolo. Ceva, nu știu ce, de exemplu, dar nu, că nu vreau să-mi acopere, vreau ceva micuț. Ceva micuț. Și atunci să pun jurnalul ăsta. Și atunci să merg pe chestia asta. Ar arăta mai bine. Să vin așa. Și ăsta aici. Cred că ar arăta mai bine pe toată porțiunea paginii. Ok. O să lipesc asta și după aia mai vedem. Nu prea îmi place cum vine cu chestia asta, așa că o să o scot. Și cred că o să pun un washi tape. Că ele ne salvează. Și am toată cutia asta de washi tape. Și pentru că am avut chestiile alea cu auriu. Sau să pun... unde ești? Cred că ar merge chestia asta pentru că e așa colorată, da. O să pun... Problema e că washi tape-urile astea trebuiesc lipite cu lipici, că nu țin. O să mă opresc aici că deja e târziu. Continuare o să mai fac și în clipul următor eventual. Atât am făcut astăzi. S-a uscat și danteluța aceasta. Și așa arată. Sincer, îmi place tare mult cum a ieșit. Anul trecut am acoperit tot, dar anul ăsta n-am vrut să mai acopăr tot. Am pus și fluturașul acesta. Cred că arată foarte frumos. Și aici
pe primele pagini am pus cu viitorul începe acum, un tutu, cuvântul art, for every you și imagini care să mă inspire, să fac mai mult sport, să pictez, să mă relaxez. Am făcut și pe pagina aceasta aici, era, cred că din anul trecut, adică săptămâna din 2025 și de aici începe 2026, dar trebuie să trec eu data, însă oricum a trecut săptămâna aceasta și nu am făcut absolut nimic, așa că aici o să continui un colaj și mă gândesc că aici aș pune acest porumbel și cred că o să-l și las aici și să văd cum o să-l prind pe pagină ca să-l și pot desface și să pot vedea ce scrie, dar trebuie să mă gândesc la ceva, un sistem sau doar poate o să-l lipesc așa, încă nu m-am hotărât. Și am făcut și aici în spate acest plic în care să îmi țin toate tăieturile din ziare și ce mai am de pus și sincer îmi place tare mult. Mă bucur că am început să-l fac. Sper că și mâine o să mai fac în el și poate și filmez. Adică cu siguranță voi filma ca să vedeți și voi cam ce fac. Planning-ul și ce mai e, nu știu ce voi mai face, voi vedea. Partea asta are parte cu calendar, toată porțiunea aceasta și de asta ziceam că ceea ce va fi mai important voi trece aici și voi ști pe ce să mă axez, iar toate chestiile astea o să le împart pe sub, eu știu, lucruri de făcut în cealaltă agendă și de aici o să încep să scriu sau mă gândeam, pentru că nu știu dacă voi avea la fel timp să scriu atât de mult, mă gândeam să fac tot așa mini colaje și eventual să scriu câteva rânduri cu ce s-a întâmplat în anumite zile. Eu știu că cred că voi scrie cam o dată pe săptămână, pentru că nu o să am timp. Dar cred că așa voi face. Voi vedea însă mâine, să vedem cum mai facem mâine și cum mai planificăm. Deocamdată acesta este videoclipul, sper că v-am inspirat, că v-a plăcut ce am făcut. Dacă ați ajuns până la acest punct, vă mulțumesc mult că ați fost alături de mine. Dați un like, spuneți-mi dacă aveți un astfel de planner sau jurnal în care să scrieți sau art journal. Mi-ar plăcea să știu ce puneți acolo, de ce nu, poate ne inspirăm unii pe ceilalți. Noi o să ne vedem data viitoare cu un alt clip și sper că voi termina ce am început aici și sper să reușesc să fac și în jurnalul acela din 2025 ca să-l pot închide și pe acela.